Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi a războiului în ziua 1190, a războiului din Ucraina, sunt: Politico, spune Donald Trump, își pierde răbdarea cu Putin, dar nu s-a hotărât încă ce va face în continuare. Dronele ucrainene atacă o fabrică de dezvoltare a dronelor din apropierea Moscovei. Un articol foarte, foarte interesant: dacă Germania trimite rachetele Taurus cu rază lungă de acțiune în Ucraina, Rusia are o problemă majoră cu podul Kerch, podul peste Crimea. Iar la final discutăm, așa cum știți, hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și a think tank-ului ucrainean Deep State. Donald Trump își pierde răbdarea cu Putin, dar nu s-a hotărât încă ce va face. Și așa cum anticipam, Donald Krasnov Trump joacă în momentul de față la două capete, ca să nu zică societatea civilă din Statele Unite ale Americii, opinia publică, mai bine zis, să nu-și atragă oprobiul în continuare și să nu piardă puncte. Trump iese la atac. Președintele american a semnalat marți, adică ieri, că răbdarea sa cu liderul rus Vladimir Putin se epuizează, dar nu a decis care sunt următorii pași. Exact ce vă spuneam, el se arată supărat, dar nu întreprinde nicio acțiune împotriva lui Trump și a regimului criminal de la Kremlin. Trump a spus că Putin se joacă cu focul, refuzând să se angajeze în discuții de pace serioase pentru a pune capăt războiului din Ucraina. De asemenea, notează publicația, Trump este dezamăgit de influența liderului rus față de propunerea sa de a reseta relațiile după o soluționare pașnică și încă nu a decis să-și schimbe politica. Putin este periculos de aproape de a arde podul de aur pe care Trump l-a construit către el, a declarat un oficial al administrației, vorbind sub condiția anonimatului pentru a oferi detalii despre gândirea actuală a președintelui. Trump nu a decis încă dacă va impune sancțiuni suplimentare Moscovei ca răspuns la escaladarea atacurilor lui Putin asupra Ucrainei, potrivit a 4 oficiali americani. Publicația notează că aliații europeni, confruntați cu posibilitatea ca Trump să renunțe la discuțiile de pace fără a pedepsi Rusia, încearcă să găsească o modalitate de a prelua inițiativa în sprijinirea Ucrainei. Trump a făcut amenințări similare, chiar dacă inconsistente, încă din prima zi a sa de mandat, dar nu a intensificat niciodată presiunea asupra Moscovei, chiar dacă Putin a vorbit în repetate rânduri despre susținerea păcii, intensificând în același timp bombardamentele în Ucraina, scrie Politico. Când Trump a vorbit săptămâna trecută cu mai mulți lideri europeni, după apelurile sale cu Zelensky și Putin, a părut să justifice reticența lui Putin de a se angaja în discuții de pace, potrivit a două persoane familiarizate cu conversația. Trump a sugerat că Putin ar fi putut refuza să participe la discuțiile de încetare a focului după amenințările cu noi sancțiuni economice din partea Europei și a Statelor Unite ale Americii, au declarat sursele publicației. Deși Trump era frustrat de Putin, au declarat sursele, el le-a spus clar europenilor că nu-i plac sancțiunile și speră că îl va putea determina pe liderul rus să se conformeze fără presiuni. Există de asemenea persoane din interiorul și din afara administrației care i-au spus lui Trump că sancțiunile ar afecta companiile americane și ar descuraja Rusia în negociere, a spus oficialul american. Mai mulți parlamentari republicani sau congresmeni au început să susțină activ sancțiunile. Liderii republicani din Senat susțin proiectul de lege bipartizan, dar așteaptă un semnal clar de sprijin din partea lui Trump. Și dacă Trump se opune public sancțiunilor, acest lucru ar putea reduce sprijinul sau i-ar putea determina pe republicani să se întoarcă împotriva lui, adaugă publicația. Oficialii europeni și observatorii experimentați ai Rusiei spun că Moscova încearcă să separe războiul din Ucraina de relațiile SUA cu Rusia, pe care atât Putin cât și Trump le consideră ca oferind un potențial semnificativ pentru apropiere economică.
Un oficial european a remarcat, se pare că rușii ar dori să separe două subiecte. Unul este relațiile dintre Rusia și Statele Unite, celălalt este Ucraina. Oficiali americani și ruși au sugerat oportunitățile profitabile care ar putea apărea dacă ambele țări își normalizează relațiile bilaterale după negocierile de pace. Deci, Trump o joacă cumva la două capete, nici nu vrea să impună sancțiuni împotriva Rusiei, dar îl critică, așa aparent, ca să pară un tip dur. Dronele ucrainene atacă o fabrică de dezvoltare a dronelor din apropierea Moscovei. O știre foarte interesantă. Dronele ucrainene au atacat o fabrică de dezvoltare a dronelor din orașul Dubna, regiunea Moscova, conform canalelor rusești din Telegram. Adică Astra, baza, citând locuitori, primarul Moscovei Serghei Sobyanin pe Telegram. Pe rețelele de socializare sunt publicate videoclipuri cu drone pe cerul deasupra Dubnei, precum și o explozie și un incendiu după impact. Locuitorii din videoclip spun: Constant a fost lovit din nou. Hai să vedem despre ce e vorba. Iată drona. Site-ul companiei precizează că aceasta creează vehicule aeriene fără pilot și echipamente de aviație. Ia auzi. Mamă, ce explozie. Puh. Hai să vedem dacă mai există și alte astfel de materiale. Da, iată, o grămadă de filmulețe. Primarul Moscovei, Serghei Sobyanin, a scris 17 mesaje despre atacurile cu drone de la începutul zilei. Potrivit acestuia, apărarea aeriană a distrus cel puțin 31 de drone care zbureau spre capitala Rusiei. Hopa, între blocuri, iată. În această zonă, liniște, păsărelele ciripesc, cip, cirip, cip, cirip și se va auzi probabil o bubuitură. Nu? Nici o bubuitură. Mai vine o dronă între timp. Dezamăgitor, nu s-a auzit nicio bubuială. Ba, m-am grăbit. S-a auzit o bubuitură. Pe final. S-a și speriat cel care filma. De asemenea, a scris despre respingerea unui atac cu drone asupra Zelenogradului, potrivit oficialului, atât la Moscova cât și la Zelenograd. Nu există pagube grave sau victime, iar specialiștii serviciilor de urgență lucrează la locul unde au căzut epavele. Vedem niște ciuperci de fum. Dubna este numit orașul științific. Orașul este situat în nordul regiunii Moscova, la 121 de kilometri de Moscova. Și acum trecem la o treabă foarte interesantă. Nu știu dacă știți, în ultimul timp, atât Merkel cât și Starmer și Macron au dat undă liberă folosirii armamentului cu rază lungă de acțiune, cu rază medie și lungă de acțiune, armament care provine din Marea Britanie, Franța și Germania. Și acum cancelarul Merz a spus pe față că Ucraina nu mai are nicio restricție după ce rușii au făcut atacul, cele 3 zile de atac împotriva populației civile. Ei pot lovi, ucrainenii pot lovi baze militare, bineînțeles au restricționat doar să nu le folosească împotriva civililor din Rusia. Și acum pot lovi cu aceste arme occidentale baze militare și pot lovi chiar la Moscova. Atât de departe pot ajunge ucrainenii cu
sistemele de rachete. Și dacă Germania trimite rachete Taurus în Ucraina, Rusia are o problemă majoră cu podul Kerch, podul Crimeei. O declarație a cancelarului german Friedrich Merz din 26 mai despre loviturile de lungă durată din interiorul Rusiei a readus la viață o speranță de mult timp din Ucraina că Berlinul este în sfârșit pe cale să trimită Kievului rachetele sale Taurus. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Nu mai există restricții privind gama de arme livrate Ucrainei nici de către Regatul Unit, nici de către Franța, nici de către noi. Nici din partea SUA nu există restricții, a spus Merz. Scăzând oarecum așteptările, Merz a clarificat a doua zi că se referea la permisiunile acordate de aliați Ucrainei anul trecut, dar menționarea termenului noi a stârnit în continuare speculații că aceștia ar putea fi pe drum, adică rachetele acestea ar putea fi pe drum. În prezent, Berlinul nu oferă Ucrainei rachete cu rază lungă de acțiune la care se refereau permisiunile acordate. Este o veste bună că au ridicat aceste restricții privind utilizarea rachetelor, a declarat pentru Kyiv Independent Oleksandr Mereshko, parlamentar ucrainean și președinte al Comisiei pentru Afaceri Externe a Parlamentului. Dar unde sunt aceste rachete? Unde este Taurus, de exemplu, a adăugat el. De ce n-a trimis încă Germania rachete Taurus Ucrainei? Poziția Germaniei de a nu trimite Ucrainei rachete Taurus a fost o politică impulsionată în mare parte de către Olaf Scholz, știm foarte bine, predecesorul lui Merz. Ucraina folosește rachete Attack-MS fabricate de către Statele Unite ale Americii de peste un an și rachete Storm Shadow fabricate în Marea Britanie și Franța de peste 2 ani. A lansa Taurusul în acest moment este mai puțin pentru ucraineni și mai mult pentru germani, deoarece Taurusul a devenit simbolul suprem al fricii și escaladării angoasei germane, a declarat Fabian Hoffmann, cercetător doctorand la Universitatea din Oslo, specializat în tehnologia rachetelor pentru Kyiv Independent. Și de aceea este atât de important să naști un taur, îndrepți greșeala, a spus acesta. Îl vedem pe Merz în această imagine. În timp ce Scholz a blocat în repetate rânduri livrarea rachetelor Taurus, din cauza îngrijorărilor sale legate de escaladarea conflictului, succesorul său a fost mult mai deschis în privința acestei posibilități. În aprilie, Merz a sugerat chiar în mod specific că Taurus ar putea fi folosită, racheta, pentru a viza infrastructura militară strategică rusă din Crimea ocupată, inclusiv podul Kerch, podul Crimeei. Într-un interviu acordat ARD, Merz a subliniat necesitatea de a sprijini Ucraina în trecerea de la o poziție reactivă la una proactivă pe câmpul de luptă, spunând că Kievul trebuie să fie echipat pentru a modela evenimentele și a preveni situația. Dacă lucrurile continuă așa, dacă, de exemplu, cea mai importantă legătură terestră dintre Rusia și Crimea este distrusă sau dacă se întâmplă ceva chiar în Crimea, unde se află cea mai mare parte a logisticii militare rusești, atunci aceasta ar fi o oportunitate de a readuce strategic această țară în peisaj, în sfârșit, a spus Merz, referindu-se la Ucraina. Diferența dintre racheta Taurus și Storm Shadow, de exemplu, în ceea ce privește raza de acțiune, viteza și sarcina utilă, Taurus seamănă mult cu Storm Shadow, care este fabricat de filiala franceză a producătorului Taurus MBDA. Scalp sau Storm Shadow și Taurus aparțin aceleași clase de rachete de croazieră, a scris un reprezentant al MBDA Deutschland într-o declarație pentru Kyiv Independent. Diferă în ceea ce privește datele de performanță, dar ambele sunt fundamental potrivite pentru misiuni de atac la mare distanță împotriva țintelor strategice. Taurus este cel mai bun sistem de arme din arsenalele occidentale pentru a dărâma poduri. Principala distincție pentru Taurus constă în designul focosului propriu zis. Taurus poate fi programat să explodeze după ce lovește o țintă specifică, cum ar fi un bunker. Racheta poate penetra și efectiv număra straturile înainte de a exploda, înainte de explozia finală, maximizând daunele.
Taurus ar reprezenta o îmbunătățire majoră a puterii de foc a Ucrainei în atacuri, în adâncime, în principal pentru că poate străpunge fortificațiile rusești mai dense. Și aici ni se arată în acest tabel, în această hartă, ca să spunem așa, posibile ținte pentru Taurus și vedem raza mai lungă de acțiune de 500 de kilometri care ar lovi inclusiv dincolo de Moscova, Attack-Emasu care vedem că lovește ceva mai puțin la 350 și avem aici întregul material. O să vă las link în comentarii pentru a vă lua informația, a citi cei care sunteți interesați în a-l parcurge pe toți. Și acum trecem la ziua 1190 a războiului din Ucraina, în care rușii au pierdut în ultimele 24 de ore 1050 de militari, 4 tancuri, 2 vehicule blindate de luptă, 18 piese de artilerie, iar lista cu pierderile rusești o găsiți în această imagine. Acum suntem pe hărțile Deep State, a think tank-ului ucrainean, Deep State. Vedem că în partea de sud, în ultimele 24 de ore, 48 de ore vom lua așa, nu au existat modificări ale fronturilor, dar apropiindu-ne de Velica Novosilka, mai precis între Velica Novosilka și zona Pokrovskului, vedem acest teritoriu pe care rușii au reușit să-l acapareze. Este vorba de aproximativ 3 km pătrați la Kotlia Rivka. Mergem mai spre nord, pentru că am văzut niște dezvoltări ale fronturilor și în această zonă. Rușii au fost, așa cum știm, acum câteva săptămâni, respinși din această zonă, din localitatea Kotiane, de către ucraineni și ucrainenii au reușit să rămână înrădăcinați în această poziție. De asemenea, în Lisivka, rușii au reușit să ucrainenii, au reușit să îi țină la distanță pe ruși în această zonă. Dacă mergem spre zona Toretskului, vedem că din continuare zona este destul de stabilă, cu toate că vedem că zona gri s-a mărit în această pungă între Suca-Balca. Este o veste îmbucurătoare, totuși că aici încă rușii nu au avansat. Deci între Suca-Balca și Oleksandropil vedem că rușii au reușit să cumva să mărească zona gri, adică zona de no man's land. Toretskul rămâne, așa cum se poate vedea, stabil. Mergem mai la nord spre Ceasov, iar vedem că nu s-au întâmplat modificări ale fronturilor. De asemenea, vedem că nici la Kupiansk nu au existat aceste modificări, dar ce am observat eu, nici în zona Vovceanskului nu au existat aceste modificări, dar ceea ce am observat eu, din păcate, mergând mai la nord, înspre zona Sumă, am observat că în această zonă rușii au reușit să mai penetreze o zonă de aproximativ 3 km pătrați după estimarea mea. Dacă mergem aici așa și vedem despre ce e vorba, asta este scara la 1 km, aici este suprafața de vreo 3, maxim 4 km pătrați. Bun, mergem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 27 mai, cu principalele știri. Kremlinul stabilește condiții pentru a stabili controlul permanent asupra centralei nucleare Zaporojie, ocupată de către Rusia, sugerând că Rusia intenționează să ocupe ilegal și să anexeze teritorii suplimentare în Ucraina. Oficialii ruși profită, probabil, de faptul că Ucraina și Rusia nu au stabilit termene concrete pentru următorii pași în procesul de pace pentru a amâna complet procesul și a prelungi războiul.
Putin continuă să folosească angajamente puternice orchestrate pentru a promova efortul Kremlinului de a crea o societate rusă militarizată unită împotriva Occidentului, care susține un război prelungit în Ucraina și un posibil conflict viitor cu NATO. Consiliul Uniunii Europene a aprobat prima fază a planului ReArm Europe al Comisiei Europene. O veste foarte bună, un plan de 170 de miliarde de dolari, 150 de miliarde de euro de împrumuturi pe care țările europene pot să-l acceseze. Sper că România își va dezvolta, își va repune în funcțiune industria de armament mare pe care a avut-o. Acesta este un prilej foarte bun atât a ne proteja țara și a crește economic de pe urma, a beneficia economic de pe urma acestor investiții. Și bineînțeles a pune la distanță pe ruși, adică a-i ține la distanță pentru că rușii nu o să atace țări puternice. Și avem aici hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 27 mai. Vedem aici direcția Sumă, Vovchansk. Aici avem râul Oschil, niște poziții geolocalizate de pe râul Oschil, Kupiansku, Lugansk, Siversk, direcția Siversk, Donetsk, Pokrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu evitați și să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!